În primul rând, aș vrea să mărturisesc faptul că eu niciodată nu am fost o persoană care să se implice în proiecte, dar acest proiect m-a captivat, deoarece are o abordare total diferită față de proiectele care se realizează la noi în țară, și o notă de originalitate. Implicați în proiect sunt mai mulți elevi ai Colegiului Național Traian. Este vorba despre programul prin care traianiștii intră în legătură directă cu reprezentanții NASA. După ce au parcurs anumiți pași bine stabiliți, elevii au reușit să obțină mai multe fotografii chiar de pe Stația Spațială Internațională. Imaginile surprind din spațiu zone de pe Pământ. Aceste imagini au fost foarte valoroase, dar le-am obținut cu destul de mare dificultate. Am trebuit să introducem niște coduri și apoi am așteptat un anumit timp pentru obținerea pozelor. Dar a trebuit să fim atenți la gradul de nori din acea zonă pentru ca pozele să iasă clare. O să prezentăm pozele care le-am primit de pe Stația Spațială Internațională, o să spunem ce putem vedea în poze și când au fost făcute și coordonatele pozelor. În principal avem situată China, un anumit loc numit Jinhua. Despre acest loc putem face referire la un obiectiv foarte important. Etapa premergătoare pentru obținerea fotografiilor a fost una de pregătire, prin care elevii s-au blocat la bordul misiunii, au urmat instrucțiuni clare și au respectat proceduri elaborate de Centrul de Misiuni NASA. În urma misiunii cu Stația Spațială Internațională din luna octombrie, mai multe echipe de elevi din Colegiul Național Traian au surprins imagini inedite, relevante, pe care le-au analizat și le-au încadrat atât geografic cât și social sau economic. În acest moment, ei și-au terminat TSE-urile și acum urmează să prezinte întreaga misiune, cât și rezultatele propuse de această misiune. Colegiul Național Traian este cunoscut pentru proiectele îndrăsnețe în care s-a implicat. Programul NASA este doar unul dintre acestea. Americanii au fost plăcut surprinși să constate că tinerii noștri sunt foarte inventivi și mai ales bine pregătiți. Drept urmare, proiecte similare vor avea loc și în perioada următoare.